beau fără să plouă. Este sâmbătă, așadar, haide să parcurgem împreună Kungsleden, drumul regelui, mai bine de 400 și ceva de kilometri prin sălbăticia Laponiei din Suedia. Wow! Bună dimineața! Frumos loc de campat am ales, nu? Bună dimineața din nou! Începem o nouă zi pe Kungsleden. Haideți cu Smiley Traveler prin natură. Sitterstugan și ne îndreptăm spre Terna Sjöstugorna, 14 km. Wow, ce frumos! Trecem și prin pădure și tot survolează avioane, elicoptere pe aici. Hei! Ce drăguți sunt cățeluși care își cară mâncărică. Vedeți alții care pun cortul așa, în natură frumos. Și măi, ce gălăgioasă-i păsărica asta. Traversă și poduri mai mari, căști. Zona asta e plină de mijlacuri și de mlaștini, smârcuri. În următoarea cabană mai sunt 9 km. E lume care și-a pus cortul aici la mal. E drăguț să faci o baie. Nice weather. Oh, perfect weather. Yeah, really. Enjoy. Enjoy. Ah, nice. You're gonna fish? I don't know if I could fish here. But yeah, good luck. Have a nice day. Am ajuns la o primă cabană pe ziua de azi. Din nou vreau să fac 2 în 1. Am străbătut 14 km. Sunt la Terna Sjöstugorna și următoarea se află la tot la 14 km, Sørvestuga. Ok, facem o mică pauză și mergem mai departe. În general, căbănuțele sunt dotate cu panouri solare, așa că ai un pic de electricitate dacă ești cazat. Ruta asta e unică și pentru drumeți și pentru cei cu, mă rog, schiuri, snowmobil de iarnă. Și de început se urcă și se tot urcă și se urcă. Enjoy!
Thank you. Have a nice day. Good tour. Chiar mă miram că n-am întâlnit decât o singură familie și ei sunt al doilea grup pe traseul ăsta de după cabana și mă gândeam, băi, fi luat-o pe o rută alternativă. Chit că văzusem Kungsleden, m-am uitat pe hartă și da, ruta asta, ocolitoare sau nu, m-ar scuti de o cheltuială, căci în câteva zile am văzut că s-ar lua un vapor să se traverseze, nu știu, un râu sau un lac. Oricum, de plătit nu o să scap, pentru că sunt vreo 3-4 treceri de genul ăsta și, din câte am auzit, deloc ieftine, dar mai e până atunci. Peisajul în continuare e frumos, așa cred că au trecut cam 2 ore la cabană și mi-e cam fomiță. Peisajul tot frumos a rămas și vremea la fel. Ia să ne așezăm noi undeva, să admirăm lacurile. Și să păpăm. Mai am jumătate de lipie și aici că e caviar, e de fapt sărată de icre. Bună, sărată. Se vede că bănuța serve mai un pic, așa că hai să găsim un locșor bun lângă, sper, un pâriaș să punem cortul. Haideți! Pâriașul l-am găsit, așa că apă este, soare e, să încărcăm un pic și telefonul, camera. Hai să punem cortul! Cortul e gata! Până acum, despre Kungsleden am mai cuvinte de laudă, natură. Hai să facem o mică comparație. Mă rog, e cam de vreme, a doua zi, dar pot să-mi dau seama că am făcut și Camino de Santiago și Via Transilvanica. Spre deosebire de Camino de Santiago, Kungsleden nu este atât de aglomerat. Dar aici e mult mai multă natură. Dacă într-adevăr vrei să fii mai singur, aproape de natură, clar, aici e locul. Poate sunteți curioși, așa arată panoul meu solar. 1, 2, 3, 4. Ideea e că trebuie să fie direct în bătea soarelui, doar lumină nu e suficientă, trebuie să fie raze de soare. Și aștept comentariile voastre și apreciez enorm un share pe Facebook dacă v-a plăcut, un like și subscribe. Mersi pentru vizionare. Ne vedem mâine pe același frumos traseu în natură, Kungsleden, în Laponia.